Bulgările de aur este biografia lui Warren Buffett. Fantezii absolute nu. Mai degrabă proiecte care pornesc de la vise și devine realitate. Păsărea colibrii, ploaia care va veni. Cred că agresivitatea, limonada lui Carmen, asistenta mea care de fiecare dată îmi face o limonadă foarte bună. Salată de roșii. Paris, New York, dar în primul rând Ploiești. Știrile le citesc pe telefon, pe computer, cartea îmi place să o citesc ținând o mână. Probabil că tot ceva aș fi practicat o meserie legată de oameni. Mi-am dorit să devin, ca orice copil, doctor, după aceea avocat. Evident, când mă apropiam de admiterea la liceu, doream să fiu ingineră ca și părinții mei. Iar după Revoluție am optat definitiv pentru politică. Foarte mult trebuie să știm să folosim aturile pe care le avem și observ din ce în ce mai des colegi de-ai mei care mi spun uite, dacă vreau să realizez un proiect, responsabil vreau să fie o femeie. În primul rând prin sinceritate, pentru că sunt o persoană sinceră, nu suport să fiu mințită. În același timp prin modestie și mai ales prin înțelegere. De fiecare dată am la mine o iconiță. Madeleine Albright și Margaret Thatcher. Echilibru, înțelegere, suport și dragoste. Agonie și extaz. Nici una, nici cealaltă. Mai degrabă stilou.